Bine v-am găsit pe canalul nostru. În acest clip vă vom da câteva informații despre una dintre cele mai bune înnotătoare din lume, rața. Rațele reprezintă o mare parte din păsările acvatice, fiind rude cu gâștele și lebedele. Sunt mai mici decât suratele lor și le place să trăiască mai mult pe iazuri, lacuri și râuri, dar sunt câteva tipuri care preferă și mlaștini sau oceane. Le putem găsi aproape pe toată suprafața globului. Unele specii sunt răspândite din Antarctica și până în regiunile arctice, pot ocupa un continent întreg sau se pot mulțumi cu o insuliță în funcție de cât de mult le place să călătorească. Rațele sălbatice pot trăi de la 2 și până peste 20 de ani, pe când cele domestice trăiesc de obicei între 10 și 15 ani. Cea mai bătrână rață deține recordul cu 27 de ani. Cresc în greutate până la 5 kg. Zboară în fiecare an pentru a se mulți de obicei în zone mai călduroase, unde apa nu îngheață, se pot odihni și își pot crește puii. Un lucru important de știut este că rața a fost domesticită înaintea găinii. Este foarte dificil să descriem rațele, fiindcă sunt atât de multe feluri și arată diferit unele de altele. În general, o rață are corpul în formă de lacrimă, capul rotund, cu gâtul alungit și un cioc plat și rotunjit. Femela se numește rață și se deosebește prin culoarea gri-maronie a penelor, foarte bune pentru a se camufla și astfel a scăpa de prădători, fie în locurile unde se hrănesc, fie în cuiburile pe care le protejează. Își schimbă penele după ce puii ies din găoace cu unele noi de aceeași culoare. Masculul se numește rățoi și are penele viu colorate pentru a atrage femelele în sezonul de împerechere. Când acest sezon trece și rațele clocesc sau au grijă de puișori, rățoii își schimbă penajul pentru o mai bună protecție, însă nu mai pot zbura la fel de bine. Toamna apar din nou penele frumos colorate, fix la timp pentru a putea zbura mai bine în zonele calde. Degetele picioarelor sunt unite cu piele ca niște vâsle ideale pentru un not. Picioarele au foarte multe vene și artere ce ajută încălzirea lor prin transferul de sânge rapid către corp. Astfel pot înnota în ape foarte reci fără să sufere de frig. Rațele au o vedere foarte bună și specială, fiindcă văd lumea în culori. Multe rațe au un singur partener pe sezon, iar unele dintre ele pe viață. Se înmulțesc de obicei o singură dată pe an în zone cât mai bune pentru creșterea puiilor. Rățoii atrag rațele cu penele lor colorate și uneori chiar cu dansuri toamna, iar primăvara rațele sunt cele ce aleg locul pentru cuib, în general pe lângă locul unde au ieșit ele din nou când au fost mici. Rața își caută cu atenție locul pentru a-și face cuibul, fiindcă trebuie să fie cât mai aproape de apă. Folosește în general iarbă și crenguțe pentru a-i face forma și îl căptușește la interior cu penele și puful de pe piept pentru a împiedica aerul rece să ajungă la ouă și pentru a le încălzi mai bine prin atingerea directă cu pielea. Rățoii protejează cuibul și zona din apropiere de alte cupluri sau de prădători până ce rața depune ouăle. Rața clocește între 5 și 12 ouă în funcție de specie, timp de aproximativ 28 de zile. Ouăle au găurele foarte mici ce permit aerului și vaporilor de aer să intre și să iasă. După ce ies din ouă, rățuștele sunt protejate de mama lor cu mare atenție împotriva țestoaselor, șoimilor, șerpilor și peștilor mari. Puii ies din nou cu ochii deschiși și acoperiți cu puf pe tot corpul, ce le permite să părăsească cuibul după doar câteva ore de la ieșirea din ouă, înnotând cu mama lor pe apă. Penele se schimbă complet după maxim 5 sau 8 săptămâni, după care pot zbura și se adună toate pe lac și se pregătesc să plece în zone mai călduroase. Rațele zboară pe distanțe lungi în stoluri în forma literei V sau într-o coloană pentru ca rața din față să poată schimba locul cu una din spatele său și a trece la sfârșitul stolului pentru a se odihni. Rațele se hrănesc cu diferite feluri de mâncare în funcție de specie și de mediul în care trăiesc. Unele sunt ierbivore mâncând plante, pe când altele sunt carnivore prinzând pești, insecte și alte animale mici, însă nu trebuie uitate nici cele omnivore ce consumă ambele feluri de hrană. Au două strategii de a prinde sau ciuguli ce le place. Prima este răsturnarea cu capul în apă pentru a ajunge la mâncare și cea de-a doua este scufundarea totală și la adâncime. Pe marginile ciocului au zimți ce dau voie apei să iasă atunci când îl închid, dar nu lasă prada să scape. Acești zimți mai sunt folosiți și pentru a curăța penele. Rațele scufundătoare sunt mai grele pentru a le fi mai ușor să intre sub apă și din această cauză decolează mai greu.
Câteva specii s-au dezvoltat să înghită pești mari pentru a nu-i scăpa până ajung la suprafață. Ciocul plat este folosit pentru smulgerea sau ruperea ierbii, scoaterea viermilor, larvelor și micilor moluște din pământ, precum și prinderea broaștelor. Majoritatea rațelor trăiesc, înnoată, clocesc și caută mâncare împreună în stoluri, dar sunt câteva cărora le place singurătatea sau să locuiască în perechi. Comunică între ele printr-o mulțime de sunete. Câteva măcăie, însă cele mai multe sunt tăcute, sâsâie, fluieră sau produc alte sunete. Rața are pene rezistente la apă datorită unei părți a cozii ce produce un fel de ulei pe care îl ia cu capul sau cu ciocul și îl împrăștie pe tot corpul. Fără această protecție, penele subțiri și puful moale se umezesc rapid și nu mai pot ține cald păsării. Oriunde ar călători în lume rațele, nu scapă de dușmani. Puii sunt în cel mai mare pericol atunci când nu pot zbura, deoarece pe lângă păsările de pradă cum ar fi uliul și bufnița, ei mai trebuie să se ferească și de pești mari, crocodili și alte viețuitoare. Din această cauză, rațele dorm cu jumătate de creier trează și chiar cu câte un ochi deschis dacă se află la marginea stolului pe timpul nopții. În felul acesta, ele își pot da seama dacă apare vreun pericol în mai puțin de o secundă. În zbor sunt mai în siguranță, fiindcă doar oamenii și șoimul cu viteza și forța sa le pot face vreun rău. Atingerea puiilor nu o împiedică pe mama rață să aibă grijă de ei, însă este mai bine să-i lăsăm în pace pentru a nu o speria prea tare să nu se mai întoarcă la bobocei sau să îi rănim din greșeală. Poate că cel mai răspândit zvon cu privire la rațe este acela că măcăitul lor nu are ecou. Însă oamenii de știință au descoperit că acest lucru nu este adevărat și că el există. Îngrijirea rațelor este un pic mai grea decât cea pentru alte păsări, fiindcă ele au nevoie de un iaz, un lac sau un pârâu în apropiere, mult spațiu și apă curată din care să bea. Dacă v-a plăcut clipul, vă rugăm să-i dați un like, să-l trimiteți prietenilor voștri și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe filmulețe de acest gen. Spuneți-ne dacă, sau mai bine zis cât de mult vă plac rățuștele, iar în cazul în care doriți informații despre alte animale, vă rugăm să lăsați un comentariu mai jos. La revedere!